țară, ca să produc mulți bani, să am de toate în casă. Să nu râd ai mei dușmani, eu îmi iubesc nevasta și pe ai mei copii. Și când mă întorc acasă, de fapt m-am bucurit. Ajung acasă și când văd copiii mei, mă simt cel mai fericit, că mult mă mai mândresc cu ei. O să am aur pe lumea drept și bogății, tot de asta prețuiesc și pe ai mei copii.